Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum se știe, sunt Emilia Lisamilia și vreau să vă prezint în acest videoclip ultima mea lucrare care am finalizat-o și ce voi mai lucra în continuare. De asemenea, doresc să vă spun că sunt foarte relaxată datorită faptului că sunt acasă, în concediu, cam de o săptămână. Și în această săptămână am reușit să finalizez această frumoasă gentuță pentru o doamnă care și-a dorit o asemenea gentuță și care mie îmi place foarte mult cum a ieșit. Este o gentuță care se va purta pe umăr. Este realizată cu ajutorul unui kit. Aceste mânere, aceste părți laterale care le-am cusut de asemenea ca să pot atașa mânerul, acest fund și acest fermoar care a fost gata cusut, doar l-am atașat. Și bineînțeles, gentuța este prevăzută cu căptușală. De asemenea, în momentul de față lucrez la un pullover pentru o doamnă care îl fac dintr-un fir Alize Lana Gold Classic. Este un fir cu 51% acril și 49% lână. Este un fir gros, foarte pufos și foarte călduros. Acest pullover îl voi face în combinație cu acest galben, cu această culoare, pentru că așa și-a dorit doamna, care este de asemenea Lana Gold Classic, 51% acril, 49% lână. După aceea va trebui să realizez o șapcă din acest fir negru, care este tot Alize Lana Gold Classic, tot 49% lână și 51% bumbac. Din această culoare negru voi realiza o șapcă gavroș. Așa și-a dorit doamna, o șapcă gavroș. După aceea va trebui să fac două căciulițe din aceste două fire culori minunate. Acest fir este Alize Baby Best. Este un fir special conceput pentru copii, pentru bebeluși și nu numai. Antiscămășare și foarte plăcut la atingere. Acesta este 90% fir acrilic și 10% bumbac. Din aceste două culori voi realiza două căciulițe spiriduș pe care vi le voi prezenta când vor fi finalizate. Fiecare lucrare pe care o voi finaliza am să vă o prezint când va fi finalizată. De asemenea, mai am în lucru un rucsac pe care îl voi realiza cu fir negru și cu fir gri. Acest fir nu știu cum se numește, dar este tot un șnur pretricotat. Seamănă foarte bine cu Yarn Art Macrame. Nu este Yarn Art Macrame, dar este un fir foarte asemănător. Acest rucsac îl voi realiza tot cu kit. Am aici tot ce am nevoie. Uitați, am acest fund de culoare gri, am acest capac de culoare gri, bineînțeles cu închizătoarea aferentă, care e pe undeva pe aici, pe la mine pe masă. Am găsit-o. Uitați, această închizătoare. Aceste bretele din spate și acest un fel de șnur, dar cusut, cu care se va strânge rucsacul. Încă nu știu dacă voi pune acesta sau voi croșeta. Să vedem ce dorește clienta care va veni și vom discuta împreună. Eu doresc să vă mulțumesc pe această cale, vă rog să mă scuzați, doresc să vă mulțumesc pe această cale tuturor celor care
v-ați abonat la canalul meu și tuturor acelora, vreau să mă scuzați, care vizionează videoclipurile mele. Nu sunt perfecte și nici nu vor fi deocamdată, pentru că eu nu am aparat special de filmat, eu filmez cu telefonul. Doresc să le mulțumesc pentru că s-au abonat, doresc să vă mulțumesc de asemenea pentru comentarii, îmi place întotdeauna să citesc comentariile și dacă vă place ceea ce eu lucrez și ceea ce eu filmez, vă invit să urmăriți în continuare videoclipurile mele pe care le voi posta de atâtea ori, de câte ori, deci de fiecare dată când voi finaliza o lucrare, două, voi face videoclip și vă voi prezenta ceea ce eu am lucrat. Doresc să vă spun de asemenea că spre sfârșitul lunii noiembrie, înainte de a pleca din nou la lucru în Austria, pe 1 decembrie voi pleca înapoi, în ultima săptămână din noiembrie, doresc să fac un concurs pe grupul meu de Facebook Pasiuni Croșetate by Emilia. Încă nu m-am gândit la subiect, dar până atunci mă voi gândi și în următoarele videoclipuri într-unul din viitoarele videoclipuri pe care le voi face, vă voi spune despre ce este vorba, ce premiu voi acorda în concurs, 1 sau 2 premii. Deci încă nu știu exact, 1 sau 2 premii pe care le am deja pregătite și să vedem acum voi organiza acest concurs. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc foarte mult dacă veți urmări acest scurt videoclip. Acesta este un videoclip mai scurt. Nu am dorit să-l fac mai lung pentru că în momentul acesta nu prea mai am ce să vă prezint. Sunt foarte bucuroasă că sunt acasă, după cum v-am spus, sunt foarte relaxată și pot lucra la proiectele mele. Eu vă doresc în continuare vizionare plăcută și totodată o zi frumoasă și o seară liniștită. Până data viitoare, v-am pupat, la revedere!